tuturor și bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi pregătim împreună înghețată cu ciocolată, simplă și rapidă. Aveți nevoie de 100 de grame de ciocolată neagră, 200 de ml de smântână pentru frișcă, o lingură de sirop de agave și, opțional, fulgi de ciocolată. Pentru început, topim ciocolata. Punem ciocolata într-un vas termorezistent. Apoi punem vasul deasupra unui ibric cu apă fiartă și amestecăm în continuu până ciocolata se topește. Așa trebuie să arate ciocolata topită. Cât timp ciocolata se topește, batem smântâna pentru frișcă. După ce am bătut smântâna, peste ea adăugăm 1-2 linguri de sirop de arțar, agave sau chiar miere, sau îl puteți omite. Amestecăm bine. Și peste adăugăm ciocolata topită. Punem înghețata într-o caserolă de plastic. Deasupra adăugăm câțiva fulgi de ciocolată și puțină ciocolată topită. Puneți la frigider pentru minim o oră. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să dați like pentru a fi la curent și cu alte rețete delicioase. O puteți servi după bunul plac, eu am ales să o servesc în cornet.